Bună ziua, dragilor! Astăzi o să vă arăt cum fac eu o floricică foarte simplă, foarte ușoară, ușor de făcut, e bună pentru orice începător, chiar și pentru cei care sunt mai avansați și nu mai au idee de floricele. Așa că vă invit să fiți alături de mine și haideți să facem împreună această floricică. Pentru început o să avem nevoie să facem primul nod, da? Deci facem nodul așa, rotunjim, băgăm prin găurica aceasta și tragem de ață. Asta e pentru începători, bineînțeles. Și așa am făcut noi primul ochi din care începem, da? Ținem de ața aceasta și facem piciorușe scurte, să zicem așa, ochiurile de lanț, cum ar fi, da? Și vom face 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ochiuri de lanț, da? Acum, ce vom face? Ne vom duce în primul ochi de la care am început. Vom trage firul de ață și vom face un picioruș alunecat. Astfel, am făcut acest cerculeț aici în care noi o să lucrăm. Ei bine, de aici începem cu prima petală. Pentru a face prima petală facem așa. Facem 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț. Ok? De aici vom face triplu dublu croșet. Cum facem triplu dublu croșet? Este să dăm de 2 ori peste hook-ul nostru, când vine în engleză să zic, băgăm în cerc, da? Și vom face astfel. Tragem prin primele 2, următoarele 2 și au mai rămas 2 în care vom face tot 2. Astfel avem triplu picioruș. Mai facem încă de 2 ori același lucru, da? Tragem prin 2, 2 și 2. S-au făcut 2 triple piciorușe, încă o dată, o dată, 2, 3, da? Astfel avem primele 3 ochiuri de lanț cu care am început, 3 piciorușe care sunt triple piciorușe și acum vom face încă 3 ochiuri de lanț, 1, 2, 3. Și acum ne vom duce înapoi în cercul nostru și vom face un picioruș scurt. Da? Picioruș scurt. Astfel avem prima noastră petală făcută. Ok? Tot așa vom continua. Deci încă o dată. 1, 2, 3 piciorușe, da, 3 ochiuri de lanț, dăm după croșetă de 2 ori, băgăm în cerc și facem triplu picioruș. Scoatem o dată, scoatem de 2 ori, înfugem mâna și scoatem de 3 ori. Încă o dată, băgăm, scoatem o dată, de 2 ori, de 3 ori și încă o dată. O dată, 2 ori, de 3 ori. Da? Avem 3 piciorușe triple. Facem 3 ochiuri de lanț. 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț. Și apoi ne băgăm jos de tot. Facem picioruș scurt. Avem 2 petale, ok?
Eu țin în cața asta pentru că o voi ascunde. Eu o ascund în lucrare și apoi o voi tăia. Încă o dată. Stați cu mine până la capăt, vă rog frumos, ca să vedeți și produsul final, să zicem așa, floricica noastră, cum arată de final, da? O să fie foarte, foarte drăguță, mai ales pentru proiectele la care vreți să le lipiți, nu știu, să le lipiți sau să le coaseți, eu știu, pe o față de masă, pe... nu am tras bine. O față de masă, o față de pernă sau, eu știu, o bluziță, o gecuță, o ceva. Eu voi atașa această floricică pe un coșuleț care am decis să-l fac pentru fetița mea. Un coșuleț care o să îl folosească ea, eu știu, pentru diferite lucruri, să meargă să culeagă floricele, să, nu știu, să se plimbe prin parc cu el, na, chestii din acestea. Mai strâng de ea pentru că mai am nevoie de încă de 2 petale de făcut și încă 2 petale, da? 1, 2, 3. Eu vorbesc și în timp ceea ce fac, însă vă spun sincer, toate acestea ca și cum acum facem și repetăm aceste petale care le-am făcut de la bun început, însă vorbesc ca să vă țin puțin ocupate sau ocupați până la sfârșit ca să vedeți și finalul. 3. Ok, piciorul scurt și după aia încă 1, 2, 3, următoarea petală de 2 ori după croșetă și facem picioruș triplu. Încă o dată, picioruș triplu, da? Iar mi-a fugit mâna. Trebuie să mă obișnuiesc cu camera de filmat. Sunt la al 2-lea videoclip pe care îl fac pe canalul meu despre croșetat și nu prea știu exact cum să țin, dar o să mă învăț eu ușor, ușor. Și pentru încheiere 1, 2, 3, piciorușe, băgăm și facem picioruș scurt. Și cam asta a fost tot, da? Eu tai ața scurt pentru că nu trebuie, eu voi lipi acesta pe coșuleț după cum v-am spus. Putem să și coasem din jur împrejur. Aceasta este floricica noastră, da? Eu zic că arată foarte frumos și pe spate aici eu o să tai ațele, dar după ce voi face un nod, da? Nu mă voi complica foarte tare să fie scurt, să fie lung, pentru că oricum va veni lipit și nu se va observa acesta. Și vor fi ațele destul de bine ascunse, să zic așa. Da? Acesta este spatele, fața și eu zic că se merită să încercați și voi acasă. Este foarte frumos, ar fi și frumos dacă am pune o mărgică acolo în mijloc, dar merge foarte bine și așa. Vă mulțumesc foarte, foarte mult că m-ați urmărit până la capăt. Vă rog frumos să-mi dați și mie un subscribe și o distribuire ca să pot și eu să cresc acest canal și desigur o să mai vin și cu alte idei despre proiecte. Urmăriți-mă și la primul videoclip pe care l-am făcut pe canalul meu. Bine, este un live ce l-am făcut și este tot la fel cu o inimioară croșetată care am făcut-o în doar 3 minute, foarte ușor de făcut. Puteți să o urmăriți și pe aceea și desigur o să mai urmeze și alte proiecte. Eu vă mulțumesc mult de tot încă o dată pentru că m-ați urmărit, vă doresc multă sănătate și Doamne ajută pentru noul proiect și să fim împreună din nou. La revedere!